Relaxează-te. Intră în starea ta normală de meditație și imaginează-ți acum că ești în centrul Universului. Ești în centrul creației. Imaginează-ți că întreaga creație este asemenea unui public care te înconjoară și este deschis pentru a te asculta. Ești așadar în centrul tărâmurilor spirituale, în centrul sferelor angelice, în centrul tărâmurilor astrale, alături de toate sufletele bune și luminoase. Ești în centrul lumii materiale, alături de toate ființele umane. Doar imaginează-ți că întreaga creație este aici și tu ești în centrul ei. Ideea sau intenția este suficientă. Și acum, imaginează-ți cum din inima ta crește și radiază o energie roză, care este a toate cuprinzătoare, a toate pătrunzătoare, conectându-se cu tot și în toate. Și radieze această energie din inima ta din ce în ce mai mult, din locul în care te afli, în centrul creației, cuprinzând și pătrunzând întreaga creație. Menține și întărește această idee, acest sentiment că iubirea ta este pătrunzătoare, conectând și cuprinzând întreaga creație, pe toate planurile și toate ființele. Făcând asta, procedezi asemeni lui Dumnezeu, care prin iubirea sa cuprinde și pătrunde întreaga creație. Tu trimiți iubire divină către creație, către toate ființele și toate sferele, către toate planurile de existență. Simte efectul vindecător ce l-are asupra ta. Simte cum toate blocajele și durerea se dizolvă și cum rănile tale sunt acum vindecate. Prin asta, tu ești reintegrată în ordinea naturală și divină a creației. Acum, meditează asupra faptului că ești o parte iubitoare a creației, care oferă și primește și care lucrează pentru binele tuturor, binele întregii creații. Și te simți fericită, reconectată cu întreaga creație și toate ființele. Și acum ești deschisă către influența pozitivă, suportul, inspirația, situațiile fericite și toate oportunitățile. Acum ești deschisă să primești abundența divină, fericirea, iluminarea divină. Meditează asupra acestor binecuvântări și simte cu adevărat conexiunea pură și iubitoare, uniunea, fluxul abundenței și suportul semenilor și al tărâmurilor spirituale. Fii recunoscătoare, fii fericită. Experimentează cât de bine este să te reîntorci la ritmul natural și să faci parte din unitatea divină, unde toate părțile cooperează și se ajută reciproc. Repetă această meditație
ori de câte ori dorești și atât cât crezi că ar fi necesar pentru a manifesta schimbări pozitive în tine și în viața ta.